Hei, salutare de la mine, nostru și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Suntem pe contul unui prieten și avem câteva B-box-uri. Hai să le deschidem. Nu uitați să apăsați like, să vă abonați și poate îi oferăm Sprout. Primul B-box ne oferă 57, nu-i Brawler. Al treilea 89, nu-i Brawler. Cât ghinion. Ne. Ultimul, oferă un Brawler. Și deschidem ultimul și ne pică nimic. Măcar s-a mărit șansa. Să că n-am avut chef să mă jur. 0,08. Nu-i mare șansa. Nu-i deloc. Hai să dăm și un meci. Acum, hai să vedem că dacă e... Că dacă din acest Brawl Box îi oferim un Brawler, noi ne zburăm și ne dăm în cap. Stați. Asta nu știu, Shelly, uite o Shelly. Eu nu sunt chiar așa din lab, ca să mă credeți. Am peste 12.000 și știu foarte bine să joc cu Shelly. Sunt printre cei mai buni în Shelly. Deci uite un leon. Aha. Și eu nu vreau să-i pierd trofeu. Dacă puteți să abonează și pe canalul meu de YouTube, că o să vede că sunt de pe contul lui și chiar cred că o să-i place. Contul meu nu pot să-i dau, dar i l-am dat de foarte multe ori și mă credeți-mă că mi-a scăzut și mie de trofeu, dar pe nu mi-au răbăvat și nu-i scap. Nu-mi place să fac oameni nefericiți, ca să-i văd mereu fericiți. Și acum, uite o Shelly. Ce Shelly, bă, bură! Vlai! E naiba! Nu. Filmez la vine, pa. Deci îmi dau abon, dar da și... Hai, mă. Fuck! De ce vă duceți mereu pe chesturile mele? Nu știu de ce. Oare fiindcă sunt eu mai cu chesturi? Nu contează, că dacă eu sunt de 10.000 de ori mai buni ca voi, vă las fără dinți. Stați așa că nu o las pe Nita să... Nu, să nu fie un Brawler. Un Brawler pe aici că mă omoară. Stai. Noi. Ok, nu-i nimeni. Decât eu versus Nita. Nita a fost partea de la El Primo. Omul versus Nita. Spam. Ca să nu fiu mort de asta. Nu știu prea bine să joc cu Shelly, dar i-am făcut de rang 22. Nu mi se pare wow. Vreau să o fac de rang 25. Marș tu. Bă, tu auzi cu cine vorbești? Shelly, nu-ți fac timp și tu bat. Mă, stai ca să mă curăț. Hai să-i facem timp. Nu știu prea bine să fac timp. Am decât 500 de trofee pe un cont. Sper nu da hit. Nu da hit. Te omor. Bă. Voi știți cu cine vorbiți aici? Hei, nu da mine. De ce dați în mine? Bă, vă place să dați în... N-ai. Nu știu, vă place să dați în mine. Ok, că măcar i-am făcut asta. Și avem un Brawl Box. Sper să-i pică un Brawler.
fuck, man? I-am mărit șansa. Hei, cum o să intrăm pe contul nostru cel mare. Vă aștept. Cam atât a fost tot. Dacă v-a plăcut sau nu v-a plăcut, nu uitați să apăsați like, să vă abonați și nu uitați la sugestii ce mai vreți să mai fac eu episoade. Eu am fost Raul și dați like. Bam!